Salutare, tovarăși! Pentru că am un set de Kingdom Come Deliverance. Pe mecoana, acum apare că eu. Suntem vii! Aproape. Teoretic am ieșit din tutorial. Acum putem să ne ducem unde vrem noi, să facem ce vrem noi. Deși o să mai fie câteva tutoriale pe drum. Pentru că ne-am învățat să furăm din cufere, ne-am învățat și ce fim oamenii, ne-am învățat cine... Cine sunt oamenii care primesc obiecte furate, că nu poți să le vinzi doar la magazin, trebuie să găsești un fence, un vânzător de material furat. Și așa mai departe. Asta, în schimb, e un castel adevărat. Deși e un oraș fortificat mai degrabă, cu castelul pe lângă el. Înalt, ușor de apărat, ziduri înalte, porți puternice, teren fantastic. E pus pe munte aproape. Construit în stâncă. Din păcate n-am chiar terminat cu toate povestea care ne-ai băgat pe gură. Am că povestea ar fi rea, dar uneori e prea multă. Uneori am chef să fac ceva. Dar încă un pic și scăpăm. Încă un pic și suntem eliberați de ea. Putem să facem ce vrem, putem să explorăm, putem să căutăm, putem să facem în sfârșit grind pentru nivelele care aveam nevoie. Taram. Și da, în cazul meu de un coșmar. Și curios oare dacă pot să mă antrenez în vise. Nu cred că-s vise. Dar, who knows, poate Henry învață niște lecții importante. Cum ar fi să nu încerci să-ți arunci viața pentru o sabie de căcat. Nu mă duc. Bine? Când ai 4 inamici, unul din ei competent și înarmat serios. Și cu armură, sunt mai bună decât a ta. Serios? M-am pierdut? Nu știam că pot să mă pierd în visul ăsta? Pardon, mamă. Dacă visul ăsta n-ar fi plin de roșu și greu de identificat, în partea aia cred că o să mergem. Henry, venim. Acum vine Henry, erou din vis. Mai greu un pic. Do you need some help? Tot mă amuză faptul că poarta aia făcută special să reziste la asalturi a fost dată jos instant de un cal. Nu e adevărat. Vreau să dorm. Și din nou, îmi cer scuze dacă stric momentul dramatic pentru unii din voi, dar... Am văzut de prea multe ori și mă enervează când mă ține din joc. Hai să vezi, e ca scena aia, nu e chiar atât de oribil. În special dacă e prima oară când îl vezi. Get No. up, Henry, wake up. It's a new day.
Henry, can you hear me? Hallelujah. I thought you'd never wake. Were you having a nightmare? Teresa? Mă lași pe mine să vorbesc jocurile? I still have a fever. Uncle won't be pleased, but you'll have to stay in bed. Where am I? In Skalitz? We're at my uncle's mill in Rattay. I didn't know where else to go. What happened? You don't remember anything? I suppose that's not surprising. I found you in Skalitz after those bandits attacked you. I thought they'd done for you, but you were still breathing. Why in heaven's name did you go back there? It was madness. Pentru că Henry e un Slaughtered idiot. everyone who didn't run. My parents, Ce I ziceam, un wanted to bury idiot. them. I had to... Don't worry. I took care of it. Thank you. Any good Christian would have done the same. Now sleep. You need your strength back. Da, cum ziceam. Nu e la fel de oribilă ca scena aia din... Aoleu, mă las să vorbesc. Good morning. Din Skyrim, unde ești în căruță și dă exposition down peste tine. Nu You've poți face nimic. slept all day. Oh. Oh, I feel like a horse fell on me. The beating you took was worse. But at least the fever's broken. Mai ales dacă joci pe oară, e interesant, merge, să putea fi un pic mai scurt sau mai mult gameplay între ele, dar asta este, în jocul pe care îl avem. Și nu e rău, nu măcar e stat în căruță acolo și dacă pui și modul stați într-o căruță băguită cu cai ca să le fac spasme pe acolo. What in the world were you doing in Skalitz? Waiting to die. What? They killed my brothers, my family, my friends. They're all dead. All of them. Everyone I ever loved. They killed one of my brothers in the mines. After that, what did I have to live for? Don't say that. There's always hope. No, there isn't. But it doesn't matter. I'm a different person now. How did you manage to save me? You were lucky. I was in Skalitz and I saw Zbyszek and his thugs. I tried to distract them, but it would have been no use if those soldiers from Tamburg hadn't arrived. They were searching for you and scattered the bandits. Searching for me? Yes, Lord Divish sent them, led by Captain Robard. So tell me, why is a lord of such high standing interested in a blacksmith? Suspect So într-adevăr. Divish promised Sir Radzig he'd look after me. But as for why they should care, I've no idea. Oh, I'm exhausted. I'm not surprised. I'll bring you water and something to eat. In the meantime, rest. You're still very weak. Ce vine să cred că toată scena aia a durat mai mult de o oră. Good morning to you. How's the invalid today? Haven't felt as good as this since they lashed me to the wheel and quartered me on the town square. Got your sense of humor back. You must be better. My uncle will be glad to hear it. I had a job persuading him to let me bring you here. If you'd lain around much longer, he really would have dumped you on the town square. You can stay until you find somewhere else to live, but my uncle will want payment for taking you in and caring for you. Mhm. And this is your uncle's house? We're in Rattay Mill, my uncle's mill at Peshek. He took me in, and I talked him into taking care of you too. I've been lying here long enough. Uncle will be pleased he's one mouth less to feed. But are you truly well enough? Well enough to do what has to be done. Where can I find Sir Radzig? He's in the lower castle in Perkstein. He's a guest of Sir Hanush of Leipa. But someone like you can't just walk up bold as you please and demand an audience. I I'd know be Sir surprised. Radzig, and I didn't bring him his sword as I was supposed to. I must see him. If you insist. But you need to speak to my uncle first. You've been in your sickbed for over a fortnight while he paid the apothecary to tend to you, and for medicine. That's a good deal of a coin you owe him. I've been lying here 2 weeks. My God. Better a fortnight in bed than an eternity in the grave. If it weren't for my uncle, you wouldn't be here at all. I owe you both my life.
and I'll repay my debt. You have my word. All right. But before you go to town, you should eat something. You're still weak. There's food on the table for you. În păcate, n-am scăpat de tutoriale. Right, Emil, is your new home. You can sleep here whenever you want, and you have your own Word trunk with you, here. young fellow. În curând, de mănânc. Aia, deci lăsăm pe aici. Astea sunt hărțile de DLC-uri. Ancient map. Un topor, niște bandaje. Adică totul e acolo, teoretic. Ei, coiful nu s-a rupt, excelent, deci dacă lăsăm acolo e bine. Mânușile nu s-au rupt, camersonul în schimb e praf. Chiunești, lockpick. Am vist în chiar nu cunoști, încă am chiar nu cunoști, poate. Ei, de asta le-am pus pe toate aici, că nu se le strup. Alea ce le-am avut pe noi, în schimb, stați, să avem nevoie de el. Take all. Ei, dacă e așa, e că avem și armura asta de DLC. Warhorse Gambeson, care are icoana jocului. Bă, mișto. Știu cum e bună. Răspunsul este, nu prea. Cât dăm? 2, 4, 8. E un pic mai bună. Avem o sabie, avem shardul. Da. Scutul shardul. Arcul, care putem să folosim când ne-a crescut strength-ul și agilitatea. Ce bine. Săgeți de distanță mare, care au stab damage 110 și power mode 1,1 în funcție de pistole. Avem și un topor care e patetic și o măciucă care e patetică. Și nu, e patetic. 35, 43 față de 34 doar. Avem un coif, avem bine unul Bianca, care nu-i valorat de cine știe bun, niște mănuși. Am meson care trebuie să dăm, niște cizme care trebuie reparat. Multe chestii care trebuie reparate. Niște pantaloni cu murdari, excelent. Chiar vreau să mă duc acum sau nu? Și mai multă armură care s-a pus în tot. Camersonul e purtat peste sub tot. Da, să adunăm bine armura. Și vreau să las acolo ceva, nu neapărat. Pot să vând. Ancient maps, dacă găsim iteme acolo. Being able to read was a very rare skill in the Middle Ages, and common blacksmith's sons certainly wouldn't have been literate. Deci, fiul unui fierar cu siguranță n-ar fi literat și n-ar fi ști să învețe. Dar e doar o hartă, cu hartă ne scrăm. You can open a book and try to make it out, but not really. Deci, sugerează să înveți. Unde e cel mai apropiat? New Hort. Acestea sunt hărți unde găsim chestii în plus și ar fi bine să le ajungem. Dacă ne ducem aminte când ajungem acolo. Bandage 4. Am mâncat. Skill-uri n-am făcut, că ne-am bătut la atât de repede. Deci singura șansă, singura chestie pe care poți să încerci să o faci în lupta cu Rant e să supraviețuiești cât mai mult ca să-ți crească skill-urile, dar... Okay, ce vrem să lăsăm noi ca să nu vindem în inventoriul ăsta? Ăla vindem mace-ul, vindem torțele, le ținem când ne trebuie. E legal să mergi noaptea pe stradă fără o torță. Cel puțin în ratei. Inelul Bianca. Și cam atât. Am să... Restul o să le reparăm sau să le vindem. Bun! Foarte bun. Dar întâi ne odinim să salvăm jocul. Nu știu când s-a salvat ultima oară, dar vreau să salvez un pic. Nope. Go to... Tot mă uit la inventory și mă... Da, aia. Param, pam, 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 param. Sau vă rog, e noaptea, că fac divers. Ăștia se trezesc târziu și se apropie noaptea. Sper totuși că nu vă așteptați să dăm din nou în acțiune, imediat. Pentru că mai durează. Alo. Unde ți-e unchiul tău? Undeva pe aici? Și vreau să vorbesc cu el întâi. Am mai bune de făcut specific să învăț să mă lupt. Vorbim cu el mai târziu. Învață! Mamă, ne dau o misiune. Dacă tot e pe aici, pe undeva pe aici. Dacă toți suntem aici, o să ne dea un quest ca să plătim datorile pe care le-am făcut. E specific quest-ul care ne învață cum să fim un hoț.
Ce mă sunt. Padam. Și găsi. Oh, uite. În primul rând. Un pic, să arătăm și noi mai prezentabil. Un pic. Hey, look out! Tu ai intrat în mine, nu eu în tine. Hey, youngster! Ok. My name's Henry. Thank you for taking care of me here. My name's Peshek, and I'm the miller here. You've already met my niece, Teresa. She took care of you for 2 whole weeks while you were in limbo. And talking of you being at death's door, while you were lying here, you worked up quite a bill with the bloodletter, who came now and again to keep you alive with his potions. That quack doesn't come cheap. I paid him what I could, but I still, that is, you still owe him. I see. Well, it's better to be in debt than to lie dead in a ditch. What do I owe? Depinde de I'm not datorie. afraid of hard work. You won't pay for that shoveling manure. I might have a better job for you. And it's not something any fool can do. Peșec nu e If you atât de rău. prove to me you're a clever lad, I might trust you with something you could really make money from. Pe cât aș vrea să credeți. What do you say? Well, what would you need from me? A trifle. Just to take something from someone and bring it to someone else. And not get caught while you're doing it. Devine That și sounds ce mai bine. straightforward enough. Except for not get caught. Why would anyone want to catch me? Oh, don't worry. It's just a job like any other. Only this one requires, let's say, the right moral disposition. Do corpses bother you? No honourable man should touch them. That's the executioner's job. Did you expect I'd give you a hoe and send you out to the fields? You can dig all right, but somewhere else. I want to know whether you're going to hide behind some stupid fucking scruples, or if you might be useful for more unconventional work. I was prepared for just about anything, but that's a bit much. But go on. Tell me more. Listen, it's about this ring my mate Wojciech, the Kohelnitz miller, had his eye on. Trouble is, they buried the ring by the gibbet along with the villain they hung while he was wearing it. Jesus Christ. You want me to dig up a corpse, take a ring from it, and give it to your friend in Kohelnitz? Is nothing sacred to you? Money first, morals later. That fellow is dead. He won't miss it. Whatever bleeding heart came up with the idea that it's disrespectful to disturb a corpse never read the Bible. It's still a human body, only it's missing a soul. Why be disgusted by something created by God? I think I've already heard more than I need to know. You've got the tongue of the devil himself. If you tried hard enough, I bet you could justify sodomy with a goat. Watch your mouth, boy. There's a shovel here around the mill somewhere. If there's any problem, come and see me. And here's something on the side to make you dig better. Thanks. I'll need it. I can't believe I've come to this. Digging up corpses. Oh, and watch out for the executioner and his hounds. They're pretty savage. And I don't just mean the dogs. You can just throw them some meat. The dogs, that is. But the executioner? Well, don't vex him. May the Lord watch over you. Eu ziceam, Peșec nu e atât de rău și, pur și simplu, cam avem nevoie de el, în special. Da. Nu neapărat, dar dacă vrei să fiți, știu și eu, mai lejeri în standardele voastre morale, specific, jefuit, furat, căutat în buzunarele altora, căutat în cufrele altora, deci o să aveți nevoie de Peșec și prietenii noi. Și nu e atât de rău pe cât pare. Suntem în afara orașului și uite acum zice, nu contează. Și aici o să vedeți un loc pe care o să vedem, care o să vizităm cam des. Pentru că jocul ăsta iubește nămolul, specific iubește nămolul pe jucător. Hello! Mai ales când o să luăm un perk ca să facă toată treaba asta relaxant. Bravo! Următoarele momente conțin sugestii la acte sexuale. Dacă nu sunteți confortabili cu aceste sugestii, vă recomand să nu vă mai uitați. What kind of governor is Sir Hanish? Nu știu cine e Sir strict, but just. Thank God for him. He don't get me. Nu mă interesează. What's life like? Life is good here. Ok.
How does the That's rat the folk first get on with the possible. refugees? Informațiile necesare. Don't even talk to me about it. I wish that rabble was gone. Ah, nu, refugiați. Have you heard anything about the Cumans in topic Sigismund's contemporan. army? I don't know if it's just old Și atât? Hai, poate. Doar vreți să ne găsim una. I'd like to make use of the bathhouse's services. So what are you interested in? Tot și toate. Putem să ne spălăm hainele, putem să ne vindecăm rănile, putem să ne vindecăm rănile și să ne spălăm hainele. Putem să plătim pentru o doamnă de companie. Și totul ce merge cu asta. Putem să ne schimbăm freza și să ne luăm... Să ne bărbedim. Și dacă sunt elemente băgate noi în joc. Știu sigur că astea nu erau înainte. Fuck it. N-am ce să experimentez acum. Private bath? For two? But of course. Money first, though. Și bineînzis o să facem haggle. I'm Pentru not că giving you trebuie that să much. experimentăm cu haggle. And how much are you willing to pay? 26. Vrea să dăm 40. Scump! Foarte scump. Și nu aveai nevoie de experiență ca să schiu. You won't regret spending the money. I guarantee it. May the Lord... Teoretic. Trece timpul totuși când faceți asta. Dar există două motive pentru care am făcut. Da, două motive pentru care am făcut. Unul, ne spală hainele cu ocazia asta. Doi, Alpha Male, care este plus 2 la buff. Și da, nu putem să schimbăm personajul, așa că suntem Alpha Male de fiecare dată. Sexy. Buff la carismă. Deci, în mare parte, când o să plecăm în ora să vorbim cu oamenii, o să vizităm baie. În viitor o să luăm un păr care rezolvă problema banilor și atunci chiar o să fie așa. Mărim sus. Nu știu dacă ar fi mai bine să... Cine știu? Milan. O, sunt de undeva, nu știu de unde. Hello. Ar fi mai bine să sar porțiunile care nu este interesante, de gen mersul până sus. Dar poate în viitor. Deocamdată vă bucurați de cele 54 de frame-uri. Și de copacii care apar și dispar. Arată ok jocul. Și de zidurile imense. Așa trebuie să arate un castel. Un oraș fortificat în caz de față. Un oraș medieval. Important, valoros. Și am putea să sar. Eu sunt ca melodia aia de la Robin Hood. Și mă refer aia de Robin Hood de Disney cu animale. Altceva mai nou și teoretic mai decăcat. Hello. Halt! Who are you and where are you going? I'm Henry, son of the Skalitz blacksmith. I'm going to see my liege, Sir Radzig Kabiller of Dvoyets. Of course you are, lad. And I'm the Pope. What do you want from his lordship, and what makes you think he'll see you? Una alta, face armurata. De asta am luat carismă. Come on, I'm not some peasant. I'm Sir Radzig's blacksmith, and I need to speak with him. It's my Fail. job to stop you. Now bugger off. Flail la toate. I may not look the part, but I know about honor and duty. And mine is to tell Sir Radzig what happened to the sword he commissioned. All right, then. Go ahead. It'll be your skin if Sir Radzig isn't pleased. Pare că omul e obișnuit cu oameni care arată periculos și în același timp. Adică e greu de impresionat atât ca cât de puternic ești, cât și de cât de bine îmbrăcat ești. Da, este. Nu că am fi noi foarte bine îmbrăcat în dată. Ați venit la castelul secundar. Serios. La vila secundară. Aici era, zic, acolo e castelul principal. Chipul principal. Și faci din nou gărzile lui Radzig ca uniforme diferite. Armură la fel. On my soul, it is him. What are you doing here, lad? We thought you were done for. Una alta. I must speak with Sir Radzig. Is he here? He's in the palace with Sir Hanush of Ratai. They're feasting in the Knight's Hall. What do you want with him? My father made him a sword. He asked me to deliver it to Sir Radzig. I don't see any sword. No. Bandits attacked me and stole it.
Bine că nu I vezi need to sabia tell de om la Russell mine. what happened, and then I'm going to find the sword. Of course you are, Hal. Good luck. Thanks. Multe promisiuni de căcat. Ei, bă, da, fiecare are tabarda lui, bineînțeles, fiecare sunt trupele personale ale lordului. Aici, aici. Oare reparat scaunul ăsta că avea divers scara asta? Prima oară când am jucat de scara asta era băguită, nu puteai să urci pe ea decât crouch-it. Au. Au? Nope. Hold scuze-mă. Aici? Am greșit? Poate pe aici. Nope. Nope. Serios? Poate mai sus. E posibil. E posibil. Am uitat. Am uitat. Uite mișto. Realist. Istoric chiar. Am trecut de pe porțiunea de realist, e istoric. Ajungi la istorie. Băgați numărul ăsta. O să fie important. I have to tell you in all seriousness that this land of ours is in the shit. Deep fucking shit. Don't you agree? I might not have put it as eloquently as you, Hanush, but I've been driven out of my own castle, so I'm hardly going to disagree. Indeed. But Pirkstein is yours for as long as you need it. There's room enough for your men and you here at Rattay, and I'm sure my ward won't have any objection to me lending you his castle. I'd be honoured. Pirkstein is at your disposal as long as you wish, Your Grace. Just as well you have another castle at the other end of town, eh? At any rate, I'm beholden to you, Sir Hans, and to you, Sir Hanush. I don't like to speak ill of your people, Sir Radzik, but, well, there's no love lost between the townsfolk and the refugees. There's been talk of criminality. Well, they'll have to get used to it until the situation's resolved. But when will it be resolved? And what on God's earth is this war even about? I won't lie, sir. I don't understand it. You aren't alone, Father. I believe Sigismund's original intention was to persuade Wenceslas to accept the imperial crown and to leave the rule of Bohemia to him. Who could blame him? I know Wenceslas is a friend of yours, Radzig, but even you have to admit he brought it upon himself. I can't deny the king neglected affairs of state for other pursuits. There is a need for order in the land, but I don't think the lords who sided with Sigismund realized just what Hungarian order looks like. Hungarian order? What concerns me, sir, is how a good Christian could resort to such brutality. To give him his due, I don't think he expected the lords of this country to stand behind the king. But thanks to him, we're tearing ourselves apart, and now he has to get things under control. But why in God's name does he have to use those barbarians? Money is the root of all evil, young sir. Wars are costly, and this one has dragged on for a year. Sigismund ran out of coin for knights, so he recruited those whore sons that settled in Hungary. The less he pays, the more they make up for it with plunder. That's why he attacked us. He was after our silver. What are you doing? You've no business here. Clear off. Wait, it's Henry. Henry, who disappeared after I clearly ordered him to remain at Taunberg. I'm sorry, sir, but I had to bury my parents. Had to? Do you think you were the only man who lost someone there? But the others listened to their lord. And it wasn't just your own life you nearly threw away. So Robard and his men risked theirs to save you. I'm sorry, but I had to. Oh, there you go. When you have to, Radzig. Your father was a remarkable man, and your mother, she was remarkable too. They deserved a Christian burial. Did you manage that at least? No. I was attacked by thieves. I wouldn't be here now if it wasn't for that girl. Pathetic, Henry, pathetic, foarte pathetic. Girl? The miller's daughter, Teresa. The miller's daughter saved you from the footpads? Well, there's a tale to tell your children. I owe her my life. She distracted them and then brought me to Rattay. But without Sir Robard, we'd both be dead. Oh, that's what I call a good woman. Hang on to that one, lad. Still, it's a great shame your parents are buried in unconsecrated ground. That means purgatory for them. Be quiet, friar.
I didn't invite you here to eat me out of house and home and deliver a sermon while you were doing it. If you're so concerned, Father, maybe you should save the innocent souls of these fine Christians yourself. Go to Skalitz and consecrate their graves. I assure you, if you're killed by bandits, your soul will soar straight to heaven, as long as someone buries you in consecrated ground first. If there's anything left to bury, that plump carcass of yours would be quite a feast for the wolves and the crows. And one skeleton looks much like another, so how would we know which were your ordained bones or those of Sigismund's Tartars? Be that as it may, why have you come here? I must get your sword back. Sword? My sword hangs here at my side. No, the sword my father forged for you. One of those thieves stole it from me. They almost killed him and he already wants to go back. Takes after his father, I suppose. Lad, I've lost a castle, a village, silver mines, and a good half of my subjects. Why would I miss one sword? Because it's the last one my father forged, and I promised him I'd deliver it to you. I understand. I'd feel the same way. But prudence is the better part of valor, and a dead man keeps no promises. Aye. The woman had to save his fat from the fire, and now he wants revenge. What kind of fool are you, boy? Chill, my mare. Henry, you have courage, but you need training, arms, a horse. Or do you mean to beat this thief at dice? No, sir. Please, take me into your service and give me the chance to learn these things. The gall of him. Fled from the enemy, disobeyed your orders, duped Sir Divish, lost your sword, put Sir Robard in danger with his actions, and now he wants a promotion. Sir Capon's right. What you say is certainly true, except for fleeing the enemy. You would have run as well, believe me. Henry's earned some punishment, but how do you punish someone who's already lost everything, Courage and blind obedience are good qualities for a soldier, but a wise man also appreciates loyalty, perseverance, and determination. Besides, that was a fine sword that his father made. If he thinks he can get it back, I won't turn it down. My lord, he's a peasant. You can't make a squire of a peasant. Why not? Someone made a priest of a pig. He isn't a peasant, Father. He's a blacksmith, and recent events have left me in need of his skills. So, you'd like to enter my service? Sir, Yes, I would. You won't regret it. Oh, I probably will. I'm doing this for your father, lad. Don't disappoint me. Oh, fortune has finally smiled on you today, lad. Make the most of it. Now that I think about it, Sir Hanush, the boy needs training and experience, and you need spear carriers. That's true. The bailiff is always complaining about your people making trouble in the camp. Maybe one of their own among the guard might help. It might. In any event, it will prove valuable experience. But let's be clear. You're the one paying him. Captain Bernard, see to his training, and then send him to the bailiff. Yes, sir. And don't spare him. You can rely on it, sir. Don't forget, Henry. Don't disappoint me. I won't, my lord. Politică medievală, structură de societate medievală. Sunt de realiz, deși nu înțeleg de ce mai toți încă poartă cizmele blindate. Hello. Am învățat despre feudalism. De calul lui Hans. Deja acolo? Nu cred că e acolo, cred că am târziu, dar trebuie să vedem dacă e acolo. Pam, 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 pam. Și da, încă mai avem de vorbit ca să învățăm în sfârșit să folosim niște tehnici de luptă, a zice avansate, dar nu sunt foarte avansate. Pur și simplu, țăranul nostru Henry nu le cunoaște deloc. Și ca să învățăm niște tehnici de luptă de bază, cum să te ferești, cum să ataci cu cap, cum să faci chestii în plus pe care jocul nu te lasă să le înveți la început, pentru că ești un țăran. Ce treabă are un fierar cu războiul? Da, poți să te antrenezi, dar realitatea e că oricât de mult te-ai antrenat tu singur, chiar dacă fierar și ai acces la săbii, dacă n-ai cineva care să te instruiască cum să te antrenezi, pur și simplu freșmentă. Da, poți să-ți antrenezi puterea și poți să te antrenezi să faci o lovitură rapidă și puternică, dar nu înveți nicio tehnică, nu înveți de ce și cum să ții sabia, cum și de ce să ții sabia.
când să ataci, cum să miști de picioare, chestii de astea care sunt de bază, dar sunt greu de învățat, ca la box, da? Toată lumea știe cum să arunce un pumn, dar nimeni nu știe de ce și unde. Deși, frate, teoretic, boxul, sportul te învață chestii proaste, cum ar fi cum să dai la fața altora. Nu vezi, da la fața altora, în realitate, într-o luptă adevărată, nu o să ai mânuși. Și dacă dai un pumn în falca unia, falca e mai rezistentă, îți rup tu și îți dislochezi degetele. Oare aici sau trebuie să așteptăm până dimineața? Cred că trebuie să așteptăm până dimineața. Că suntem aici. Putea să mergem să furăm, să recuperăm inelul. Nu că ar fi aici, că e în partea asta altă. Aici, pe nu, acolo. Alternativ, am putea să stăm toată noaptea pe aici. O noapte lungă, fără mâncare. Încă o chestie. Nopțile jocului astea sunt destul de întunecate, deci... Să-mi spuneți dacă o să fie nevoie să crezi gama. Cred că o să fie bine, dar... Da, sunt foarte întunecate, mai ales dacă o să încerc să mă frișez. Ai melodie de frișată. N-aș că vrea să-mi pierd carisma, așa că hai să mergem. Bonusul la carisma pe care l-am, că sunt alpha male și proaspăt spălat. Și... ok, am făcut. Și de acolo pe jos, nimic interesant. Și aici pe jos, nimic interesant. Știu să fur din cufere. Adică să deschid cuitoale. Problemă. Pam, param, pam. Nu putea că am nevoie de o torță. O să înceapă ăștia să plângă. Hey, you need a torch. I wouldn't beg good neighbors, but I'm reduced to this. I'm from Scotland. Trist, foarte trist. Unii de noi au nevoie de bani ăștia deocamdată. O să avem mai mulți bani. Harsh range. E cineva pe aici? Nu, încă că n-am făcut progres. Deci primul lucru pe care vrem să facem teoretic e să învățăm skill-uri, să găsim arenele de antrenat, să ne antrenăm un pic, să ne creștem un pic skill-ul, să învățăm una alta, să explorăm orașul, să vedem unde și ce putem să găsim. Cred că sunt tot sătănat. Hello, rock, huh? Cred că putem să facem asta. I hope I can be of some humble service to you. Poate, poate. Did you find out what actually happened? Folks say it was on account of our silver and how Sir Radzig sided with the king. How does life in Rattay? I suppose it was kind of them to take us in. But then they just left us here to fend for ourselves. Nobody gives a damn about us. Trist, foarte trist. Nu asta vreau să știu, sincer. Unde din voi îmi dă un quest să devin campion la box? Oh, now what would happen to me? I can look after myself. Trebuie să vedem niște zaruri cu ocazia asta. Dar până nu găsim niște zaruri speciale, nu cred că are rost. Taverna locală, cu toate că orașul ăsta are... Sir Hanush of Leipa, care nu pot să vorbesc. Are... cărții? Știu cum se traduce aia, nu mi-am uitat. Ți-ai interzis să ieși afară după o anumită oră în orașul ăsta? Inclusiv la tavernă, toată se închide, toată lumea doarme. Așa explorăm măcar și vedem toate posibilitățile de aceasta. Fish market. Păcate mai tot se închide la ora asta, așa că am cam pierdut. Am stat acolo la baie, cât am vorbit cu Teresa, au trecut toată ziua. În balta, pe cât posibil. Nu știu dacă ne murdărim mai repede călcând în balți, dar nu vreau să văd. Au. How does life in Rattay suit you? I suppose it was kind of them to take us in, but then they just left. Să repet oricum. Did you find out what act? Folks say it wasn't a Alright, contează. Good luck then. Dialog în plus. Acum să vedem. Cuneș. I see you survived. Aren't you observant? You still owe me. Don't think I've forgotten. I don't owe you. I owe your father, and he's dead. So get out of here. Do you really want to make me angry? Do you really think that's wise?
No, I don't. Fine, I owe you. And what am I supposed to do about it? Do you think you'll get anything from me? Look at what I've got. But maybe I could. Maybe I could tell you where you can find some money. If you forgive my debt, that is. Okay. All right, then. Start talking. No. First, I want you to swear you won't be demanding anything else from me. Very well, then. Talk. When we were running from Skalitz, I heard something. I don't know who said it. It's a miracle I could even hear it in that chaos. Either way, somebody hid a lot of coin under a dovecote. Under a dovecote? And that's it? That's all I know. How many dovecotes could there be in Skalitz? If you've got the guts to go back there, you're bound to find it. Să mă duc acolo, știu să fiu mai competent. Că zona aia e plină de bandiți. Artisan? I hope I can be of some humble service to you. No. What kind of He's strict but just. Thank God for him. What's life like in Rat? Good. Or it was till them refugees came. How do the Ratai folk get on? Don't even talk to me about it. I wish that rebel was gone. Poți să ascult, dar mare parte se repede, dar ești un pic de nivel la discuții. Terrible things. La speech. Terrible things. Bla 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 bla. God be with you. Și cu tine. Serios? Get the fuck out. Trebuie să plec. Am carne acolo? Dau la câine? N-am carne. Dacă ar fi câine o problemă. Există mai multe metode de a rezolva problema aia. Asta sigur să-i fac off-camera. Nu vreau să mă duc acolo, vreau să mă duc. Întrebarea e cum vreau să... Termina pământul sub mine. Player buff. Engine right leg. Whoops. Și eu m-am dus pe unde nu se vede nimic. Bravo mie. Au. N-am nimic de... Am niște bandaje, corect? Da. Nu pot să fac nimic, că nu sângerez. E bine așa. Hello. Așa cu e tabăra asta, dar... avem de mâncare. Vreau să mâncăm un pic. Și mai suntem prea pe... E acceptabil, n-am încă niciun păr care să mă știu. Acolo e? Nu e mergi, bine. Mai durează acolo, e, nu mai știu. E pe aici? Nu. Trebuie să fie un drum pe pădure. Știu, dacă l-am găsit, problema e, înțeles că e un drum pe pădure. Au. O să nu-ți rup toate picioarele, Henry. Deși... Hai, trebuie să suntem aici, rezolvăm problema asta. Pe aici. Câini. Poate pe aici? Da, pe aici. În problema asta, după aia mergem dimineața, ziua următoare, mâine, în joc mai ver. Să învățăm să luptăm pe aici sau... Faci stânga la un moment dat sau mi se pare mie? Se vede nimic fără torța asta. După cum se vede, bineînțeles. Beznă, deși cam funcționează granitate, cu torța pusă deoparte, vezi mai mult în depărtare. Plus că, bineînțeles, cu torța te văd toți. Și da, se minte că zicea ceva de câini? Să încercăm să... Mai gamble, să nu uita să repar și gamble sonul. Like plate, nu mă interesează deocamdată armura. Ce mare interes, ai cât zgomot fac. Conspicuous. Noi 5... fie. Ca să ne prinde ăla, avem un pic de carism. Bine. Câinii nu o să vă atace. Hello, porcule.
Crezi că l-am văzut. Hello, porcule! Venim ne atacă. Hello, porcul numărul 2. Dar... la tine ești trezesc, bineînțeles, oamenii care dorm. Și da, teoretic, ăla e îngropat. La care trebuie să luăm noi inelul. Practic, inelul l-a luat ăsta. De câte l-am văzut? Inelul aparține ăsta. Nu vreți să fiți prinși, pentru că dacă vă prind, anunță ăștia paznicii. Nu-i ca în Skyrim, unde te atacă instant. Nu. Să vă faceți o reputație și după aia nu puteți să vorbiți cu ei decât dacă dați bani prea mult. Care prea mult? Serios? Așa e că ziceam că vând niște chestii. Aici scumpi și nu valorează foarte mult. Păi ăsta mic. Coi, 42... Așteptabil. Și pe mine mă interesează altceva teoretic. Nu știu dacă e aici sau în partea altă. Răspunsul este nu aici. Poate să-i mănâncă ăstea mâncarea. Nu fiu, cred că doarme deja. Doar putem să facem ceva. E riscant. Pentru că nu sunt convins că merge ok ce vreau să fac. Hello. Nu e mort, stai liniștiți. Și trebuia să aveți ceva sunet. Teoretic nu ne-a văzut, practic, poate ne-a văzut, vreau să-l omor, dar nu vreau să-l omor. Ok, și atât. Praises. Am așa. Acum că nu ne mai facem griji că e acolo. Silesian, sabie, așa nu. Serios? Este interesante, dar nu e ce caut eu. Forță, poate. Toată car prea multe. Car prea multe. 2, 4, 6. Tris, e car prea multe. 1. Trebuia să-l las în spate dacă vreau să fac asta, dar nu, am zis să nu. Pantofilul lui de burgher. Whatever. Serios? Totuși, execuționarele. Schimb cum ceva. Ah! What? This is nothing but an ordinary copper band. It's not worth a 10 penny. Da, ce surpriză. Ne-au păcălit. Da, și în caz că nu mă credeți. Alo, câine! Și o să iasă ea din casă să investigheze ce-i cu problema asta. Problema este, bineînțeles, că eu car prea mult. Am la piercerul ăsta. Piercerul tău ce? Longsword. Strength 7. Am probleme, că n-avem strength 7, dar măcar nu longsword. Teoretic, ăla poate ne-a văzut fața când îl făceam să doarmă. Și poate apoi să ne raporteze gărzilor și apoi gărzile pot să ne ține minte și apoi o să primim o reputație ca fi hoți și vandali și o să ne verifice de bunuri furate hărțile, gărzile. Hai să ne pe picioarele Palora, totuși. Bun. Mă duc către moară, unde teoretic e casa mea, hatul meu deocamdată. Și revin data viitoare, că s-a terminat timpul, dar asta e problema cu jocul, durează și trece repede. Oh, zi bună, tovarăși!